la Antena 3 CNN, la locul dezastrului. Bună dimineața, Laurențiu! Tu ai stat de vorbă cu oamenii, disperarea este mare acolo, n-au apă, n-au alimente, nu reușesc să găsească pe cei dragi și sunt foarte mulți români dispăruți. Da, bun găsit. Am vrut foarte mult să facem această revenire. Vorbeam și ceva mai devreme. Noi suntem undeva în Alfafar. Este doar una dintre zecile de localități care au fost afectate aici în regiunea Valencia. Suntem în curtea unui colegiu public de aici, din Alfafar. Iar ceea ce vreau să vă arăt este modul în care oamenii încearcă până la urmă să se mobilizeze. Vorbim despre voluntari, despre oameni simpli care vin din Valencia cu ce pot cumpăra, pentru că acolo magazinele sunt deschise, acolo cât de cât încă se mai pot găsi, cumpăra produse, vorbim despre scutece, vorbim despre șervețele, despre apă, despre alimente neperisabile. Ei bine, toate aceste lucruri ajung cât mai repede cu putință încărcate în tiruri, în camioane, în mașini personale care fac cozi kilometrice pentru ca aceste produse să ajungă la cei care nu mai au unde locui, care au fost afectați de aceste inundații catastrofale. Sunt inclusiv români și veți vedea declarația unuia dintre acești români care au venit să ajute și ne spuneați ceva mai devreme faptul că ați luptat pentru viața dumneavoastră, iar acum luptați pentru viața asemenilor. Restul, clar că aici trăiesc de 20 de ani, trebuie să-i ajut, că n-am încotro. Cum ați reușit să scăpați de urgia aceea? Un vecin de-a meu care mă iubește foarte mult a aruncat o funie și m-a tras la etajul 1. Am stat 4 ori în apă, el a luptat 4 ori ca să mă poată scoate de pe bloc pe bloc ca să ajungă la mine. Și la ora 2 noaptea, când apa era până la râu, am putut să ies de acolo. Familia dumneavoastră? Toate e bine, copila mea e aici ca să ajute, nevasta în altă parte să ajute. Și foarte multă putere în condițiile în care vedem toate aceste produse. De unde vin ele? Vin de la magazine din Valencia, voluntarii vin, mai bine de 3000 de persoane vin din Valencia ca să ne ajute să curățăm străzile, să mutăm mașini și toate astea. Vă mulțumim foarte mult, o să vă lăsăm în continuare să-i ajutați pe acești oameni. Este doar unul dintre românii din această comunitate, din regiunea Valencia, așadar, care după ce au reușit, iată, să scape cu viața, au venit să-i ajute pe cei care au atât de multă nevoie de toate aceste alimente. Rămânem aici, revenim din oră în oră cu imagini noi, cu informații noi. Mulțumim foarte mult, Laurențiu!